Ce faceți pe acolo? În portbagaje? Da. Da? Da. Da? Ce gata, v-am închis. Ha? Bau. Ce căutați pe acolo? Unde este Casa Albă? Da. America. America. Cum? America. America. America, mă. America. Sebi, de unde e Cezar? Gagici. Gagici? Așa. De unde e Cezarana? Brăila. Brăila, nu? Bravo, bravo. Ana știe. Să nu mai mergi repede. Da. Mergi cât mai încet. Să fie ca... Mă, ce căutați la mine în portbagaj, mă, a? Nu-i cidă. Da, Ana. Te-a zângit. Țineți dumneavoastră. Țineți la așa. Hai, mă, vă închideți Cezar acum, mă. Copii, gata, am închis copiii. Mă, mă. Voi sunteți cei mai șmecheri, mă. Foc. Gata. Gata. Da. Dați-vă la cap. Wow. Wow. Ajutor! Mă vezi? Ana, ieși afară. Ana, ieși afară. Peste mici poți să ții și în portbagaj. Da, asta e vestea clădirii aici la domnul doctor. Popănaru. Vrea să facă pișuri. Ana, facem pisul? Da. Hai, Hai jos. oprește tu asta. Da? Adică,